găsit, dragi elevi! Mă numesc Viorica Morcov și vă îndemn la o nouă lecție virtuală de limbă și literatura română. Astăzi, în cadrul orei de limba și literatura română, vom discuta subiectul de la tainele cărții, elementele cărții, și anume atelierul de creație despre cărți. Poți afla mai mult din prefață și postfață. Cred că aceste două cuvinte mai puțin le-ați întâlnit în viața voastră de școlar, dar astăzi veți afla cât de multe putem afla anume din prefața și postfața unei cărți. Și nu pur și simplu, dar a unei cărți de literatură artistică și a unul manual. Deci, astăzi la lecție ne vom aminti despre elementele cărții, vom discuta ce putem afla din prefața și postfața unei cărți, vom tălmăci, sorbi cu nesați din maximele proverbele despre cărți. Deci, dragul meu elev, sunt sigură că ți-ai amintit elementele componente ale cărții, despre pagini, numele autorului unde se scrie, coperta cărții, titlul cărții și ce importanță are ilustrația cărții, anume de pe copertă. Desigur că sunteți cu toții la curent, pe coperta din față este scrisă și editura acelei cărți. Sigur că un manual diferă de o carte de literatură artistică sau de o enciclopedie, precum vedeți și în fața voastră. Putem întâlni în conținutul cărții scheme, text anumit, ilustrații în baza textului și mai putem întâlni și notițe de subsol. Am să vă rog să ascultați poezia Cartea de Virgil Careanopol și să fiți atenți la expresiile evidențiate. Cartea e ca mama noastră. Ea ne învață ce e bine, tot ce trebuie să facem și să știe orice cine. Ea dă sfaturi tuturor, înțeleaptă, ajutor pentru toți ce vor să-i ceară, dă lumină tuturor. Are înțelepciunea veche, e făclie în univers. Ea vă luminează drumul pentru cât aveți de mers. Sunt sigură că ați putea continua cu aceste expresii, și anume, v-ați dat seama că anume aceste expresii ne pot ajuta să descriem foarte ușor o carte. În continuare, am să vă rog să selectăm din proverbele, zicătorile pe care vi le propun, să le selectăm doar pe acele care se potrivesc la tema cartea. Să le dăm citire. Ai carte, ai parte. Cine aleargă după doi iepuri, nu prinde niciunul. Cine are carte, are patru ochi. Cartea este o comoară de înțelepciuni. Adevărul este mai tare decât toate. La o mână de învățătură se cere un car de purtare bună. Cartea e un prieten care nu te înșeală niciodată. Lacumul mai mult pierde și leneșul mai mult aleargă. Sigur că dacă este nevoie, meditați un pic asupra celor citite și cred eu că veți fi de acord cu mine că aceste proverbe care rămân se potrivesc la tema cartea. Ai parte dacă ai carte. Cine știe carte, are patru ochi. Cartea este o comoară de înțelepciuni și cartea este un prieten care nu înșală niciodată. În continuare, vă invit la o excursie virtuală. Și anume, v-ați dat seama din lecțiile anterioare, și anume, despre poeziile care le-am studiat, le-am recitat despre anotimpul toamna. Vasile Alexandri este unul din cel care a descris în pastelurile sale
atât anotimpul toamna, cât și celelalte anotimpuri. De aceea, vom încerca să găsim cel puțin o asemănare între acești doi clasici ai literaturii române, Vasile Alexandrii și Mihai Eminescu, ținând cont de modulul pe care îl studiem, sârguință. Luceafărul poeziei românești, dacă vă amintiți, Mihai Eminescu, de asemenea, are poezii unde descrie toamna, care ați învățat poeziile Cetelece, Revedere, Încă la grădiniță sau Somnoroase păsărele și multe alte poezii. Dacă sunteți atenți, observăm aici titlurile poeziilor ce am vorbit. Mihai Eminescu, ce am accentuat acum, Cetelece în codrule, poezia Revedere, unde este descrisă toamna târzie. Toamna țesătoare de Vasile Alexandrii, cred că v-a învățat cât de important este să muncești tot anul, ca în toamnă să ai ce aduna, să aduni roade bogate. Și desigur, dacă veți încerca să faceți o comparație între aceste două poezii ale marelui Vasile Alexandrii, Toamna țesătoare și Sfârșit de toamnă, veți observa anume deosebirea evidentă prin mijloacele artistice propuse de către poet. Și în continuare, vă invit să desprindem împreună și să reținem ce putem afla noi din prefață. Prefața cărții ne oferă acel cuvânt al autorului către cititor și este așezat la începutul unei cărți, care conține explicații succinte legate de opera respectivă. Observați, alăturat cuvântul către cititor și anume autorul Ion Creangă se adresează iubite cititor în baza operei sale Amintiri din copilărie, dar avem aici povești și povestiri. Cei ce ne vorbește, ne vorbește despre acele năzdrăvănii care le-a săvârșit în perioada sa de copilărie. Dacă ne uităm atent, se deosebește acea prefață a unui manual și am să vă rog, după finalizarea lecției, chiar să deschideți manualul de istorie, manualul de limba și literatura română, manualul de educație muzicală, dar și alte manuale și să observați prefața manualului, dar sunt sigură că voi ați făcut cunoștință la începutul anului, în luna septembrie. Dar dacă veți mai reciti până la sfârșitul anului, cred că va fi doar de folos aceste informații. Să observăm ce ne oferă postfață. Dacă ne uităm la acel cuvânt prefață și postfață, cred că vă dați seama că este vorba de cuvântul către cititori așezat la sfârșitul unei cărți. Acum, ultimii ani, mai mult acest cuvânt către cititori este așezat pe coperta din spate a cărții, ceea ce observați și la această cărțulie, Anotimpurile de Aurora Georgescu. Încercați să căutați și ce vreau să vă mai spun, ca anume, datorită postfeții cărții, să zic așa, putem să aflăm despre ce este vorba și până la urmă să ne decidem. O cumpărăm sau poate să ne trezească și unele nedumeriri până la urmă. Dar, desigur că în cadrul atelierului de creație nu putem evita fără acele sfaturi utile, care sunt sigură că le cunoașteți, dar nu este niciodată târziu să le repetăm. De aceea, nu uitați, dragi elevi, să înveliți copertele cărților pentru a le proteja. Nu îndoiți filele, nu le rupeți, răsfoiți-le cu grijă. Dacă vă amintiți cât de frumos spune Titus Știrbu despre Mihai Eminescu, cum roagă el prietenii să fie atenți cu caietelul de unde urmau ca să conspecteze. Desigur, nu scrie și nu desena pe foile cărților.
Dacă ai cartea ta preferată și ai dori neapărat să faci unele notițe, fă-o, nu vei regreta, fiindcă, revenind la aceste notițe, putem într-adevăr să învățăm, să reactualizăm acele sfaturi care ni le-a propus autorul. Păstrează cărțile în bibliotecă. Sunt sigură că fiecare din voi, cât de mică, dar aveți acasă o bibliotecă personală. Cărțile, la fel, iubesc ordinea. În timp ce citești, nu mânca și nu bea lichide. Mâinile tale trebuie să fie curate. Nu îndoi fila atunci când întrerupi cititul. Folosește semnul de carte. Mai departe, nu pot să trec cu vederea și să nu vă propun și câteva expresii ce conțin cuvântul carte. Om de carte, a vorbi ca din carte, a se pune pe carte, cum scrie la carte, a lega cartea de carte. Poate unele ar putea să vă dea bătăi de cap la explicație, dar împreună, sigur, vom reuși și vă îndemn ceea ce este nou pentru voi să încercați să rețineți, adică să recitiți de mai multe ori sau să vă faceți unele notițe în caietel. Om de carte, dragii mei, înseamnă a fi un om cărturar, a fi un om care citește mult, a vorbi ca din carte, a vorbi ca un om învățat, a se pune pe carte. Sigur v-ați dat seama, a se apuca serios de învățat, cum scrie la carte, așa cum trebuie, cum se cere, e nevoie să facem. Și cred eu că ați mai auzit și această expresie și ați putea să o explicați. A lega cartea de gard, a nu se mai ține de învățătură. Dar cred eu că voi nu faceți parte din categoria de elevi de genul acesta. Și în final, v-aș îndemna să încercăm să tălmăcim cuvintele lui James și anume, cartea care merită citită nu e acea care gândește pentru tine, ci cartea care te face să gândești. Încercați să meditați mai mult asupra acestei maxime și să vă faceți o notiță în memoria voastră, dragii mei. Și să știți că niciodată doi oameni nu vor citi la fel una și aceeași carte. Așa cum sunt sigură că mai cunoașteți că acea carte recitită de câteva ori înțelegi mult mai profund și alte concepții, alte păreri poți avea despre faptele personajele sau despre faptele propriu-zise, în special despre personajele din acea carte. Și în final, nu-mi doresc decât următoarele. Ce să vă spun, dragilor? Eu vă doresc în viitor să deveniți oameni de carte și să vorbiți ca în carte. Pe curând!